Bagă-te acolo și ajută-l pe Eric, să vezi ce talentat e ăla. Ce zi, pe cine ajuți? Mati, cu două culori. Lasă alea jos aici. Ia-ți prietenul aici. Costi, mai dă o tură de muzică. Ia zi! Splendid! Zi, doamna Ersin, sunt pregătit de școală? Bravo! Vin la tine la școală? Cezarina, La... mai gata. Reții balonul și din la Cezi, da? Cezi este prințesa primăverii și o să dea un bănuț norocos acum. O să-ți poarte noroc toată primăvara. Ce zi? Le dai la sfârșit că încep să facă mizerie, se topesc, când pleacă. Lasă acolo în colț și la ieșire. Păi, ce nu, păi deja, gata. Dragă, amintiri de Ion Creangă. Hai, Paște fericit! Foarte bună precizarea, că nu ne-am când am mai furat și o când aud. Păi n-am zis bine? Eu sunt șoșoacă. Așa? Șoșoacă de Mechilia. Păi ce e? Eu sunt apostol de geografie. Adică, luați la Ce-mi dă? Aia eu? Dacă n-ai pile la minister. Ia-ți un bănuț! Hai, hai! Câte una, câte una. Iar el scrie pe noi. Cine își termină e ușorul, vine la Cezi să mănânce un bănuț de magic. Ia să văd, mă, băiatule, mă. Bravo! Sunt mândră de tine, Rareș. Sunt mândră de voi. Nu prea. Ia filmează-mă pe mine. Filmează-mă și pe mine lângă Cezi. Neida! Ține așa și filmează-mă și pe mine lângă Cezi. Hai să se uite, el merge. Ia vină Cezi încoace. Să mă filmeze și aia lângă tine. Hai, la bănuțul norocos, Adelina, Adelina, la Cezi. Adelina, aici la Cezi. Du-te și lângă doamna aici. Lasă-mă, asta îmi place și mie, nu știu, voi și de vreme, tot felul de poziții. Alea sunt frumoase, ia, Eric, ia să văd. Du-te la Cezi să-ți dea bănuț, să mănânci ciocolată. Uite, uite la Cezi acolo. Cine a mâncat? Mulțumim și noi! Ne încolonăm să mai plecăm la călătorii să vină cu drumul. Edi, hai! Edi, bratul pe spate și ăsta! Păi și plătesc? Nu știu, depinde unde o ia, dar... Veni la noi să ne vizitați și vă mai așteptăm! Hai, Damian! Dați-mi mie baloanele! Fără ambalaj, desfaci! Nu se mănâncă, e bănuțul care îți aduce noroc! O mai duc undeva la o pregătitoare. Vrei undeva? La Bănești, dacă vreți, la Nicoleta Leucă, la Coana Preotasă, da? La cine? La Nicoleta lui Leuacă? Păi a fost antrenor meu. Hai! Stai! Cei din Ditei, vă rog frumos să fiți atenți și să mă urmați! Ia uitați-vă la mine, copiii mici! Ne întoarcem cu fața spre colegii Lucezi. Ce spunem, copii? Pa, pa! Pa! Paște fericit!